Are cauciuc acolo? Da. Nu la. L-ai transmisie. Da, ne uităm dacă a intrat bine. Nu luată frâna. Am desfăcut aeristorul. Păi nu, că cură pe partea aia altă dată. Ăla e aeristorul? Pentru să vedea pe cameră ce. Alo! Păi poate rămân și ăla. Păi stai să mă duc. Îl desfaci? Bun. Bun. Mai focalizat unde trebuie. E că trebuie el. E un cablu. E curent, acolo e bateria. Aici e bateria, prin care noi schimbăm bujiile. Uai. Ăla e un plus? Da. Asta e bună. Unde e bujia? Asta e. Care? A, numai așa la Unu. capăt? Da. Ține lumina. Ține acolo. Și doiul. Unde? A, acolo. Și ce trebuie să facă? Da. Să fac, uite așa. Scânteie? Da. Și atunci e bună? Da. No, stai, benzină, bujie incandescentă sau? Bujie incandescentă. Ah, diesel. Bujie incandescentă. A, numai capătul se înroșește da. și papă curentul cât china. Bun. Nu-s la fel? A, ăla e mugnar. E negru. Acolo oricum nu văd nimic pe mine și vezi pe ăsta. Ce negru, uite. Unde e? A, ăla e scos. De unde? Din capăt? De aici. De aici.
Bucșa. Nu a intrat. He? Nu ți-mi bate el. Ăla verde ce pe el? Vazelină. E și ceva antirugină? Da. Nu, mă, radiator are aici. Da. Dar la ce e ăla? La motorină. Este brațul, nu-i bine? Prea mult. Asta cu devaltul e 18W, 1,5 amperi, e 1,8 kg. Schimbăm tubul. Îi trage 1 pe 2. 1 pe 2. Trebuie să apeși frâna. Acum desfaci? Îl desfaci? Strângi. Stânie? Bine? Nu mai e. Ne-a pe pedale. Și trebuie să picure. Acum a venit. Ne-a pe pedale. Picură. Este cu aer. Da. Mă dai? Hai să iau fixat, eu să nu văd cum e tu. Poți să faci Levi. Hai Levi, filmează. Nu ți-i? Mă filmează aici. Stai să aprind lumina. Nu știu. Vezi că e rupt ăla, nu-l porni. De-i? Fă pedală. Pe pedală. N-are cauciucul. Ți-i? Nu. Fă pedală? Nu. Mai fă o dată, și mai
Oh,